A fost o ședință bună de Consiliu Județean, au fost dezbateri, este firesc să fie dezbateri, s-au opus liberalii la buget și la alte puncte. Erau capacii să se opună și la faptul că vrem să cumpărăm clinica, casa aia în care este clinica de balneofizioterapie de la Călimănești. Și vrem să o cumpărăm, am prevăzut banii în buget, dar a fost o ședință bună în care am avut dezbateri, am avut chiar și momente reale, momente de dialog cu toată lumea. Este un buget al dezvoltării. Este un buget al dezvoltării pentru că mare parte din acest buget merge către dezvoltare. Am asigurat sumele necesare cofinanțării unor obiective importante pe care le are Consiliul Județean și aici nu mă refer doar la drumuri. Avem în continuare și vom reabilita drumuri cu fonduri europene, dar mă refer și la investiții în sănătate, în spitale. Să nu uităm și să nu neglijăm că în săptămâna mare, adică săptămâna viitoare, pe 26, vom da ordinul de începere, e istorie, la prima clădire nouă de spital care se face în Vâlcea după Revoluție, cu fonduri europene. Luni începem treaba acolo. Dar astăzi, în ședința de Consiliu, am aprobat banii pentru Regia Județeană de Drumuri, am aprobat această sărăcie de buget pe care ne-a repartizat-o guvernul să împărțim la primării. Știți, au cerut primarii și au dreptate să ceară, pentru că au nevoie. Peste 5.700 de miliarde și ni s-au repartizat 200 de miliarde, adică din tot ce au cerut ne-au repartizat sub 5%. Am împărțit acești bani legal, așa cum se face, legal. Am dat bani și pentru drumuri locale, deși vă aduceți aminte că v-am mai spus, într-o noapte ne-au tăiat 50 de miliarde de la drumuri. S-au aprobat obiective până la urmă care țin de dezvoltarea județului. Este un buget al dezvoltării. Este un buget al dezvoltării, chiar dacă mai mic de la an la an. Nu neglijez însă dezvoltarea. Am venit cu propuneri și iată am aprobat și bugetul și toate punctele de pe ordinea de zi. Unele doar cu susținerea colegilor mei PSD și PER, altele cu unanimitate de voturi. Vreau să le mulțumesc celor care au susținut propunerile mele astăzi. Nu sunt propunerile mele, sunt propunerile Consiliului Județean, al aparatului de specialitate, sugestii, propuneri și proiecte venite în urma unei activități laborioase și importante care se desfășoară în aparatul de specialitate al Consiliului Județean Vâlcea. Am prevăzut bani pentru culele de la Măldărești. Nu vom lăsa aceste obiective în paragină. Una vrem să o cumpărăm, cealaltă o facem cu fonduri europene. Așadar, am prevăzut bani pentru handbal. Plecăm cu un buget mai mic, pentru că ne-au dat mai puțin bani. Am aprobat deja sumele pentru echipa de handbal HSCM și pentru cele trei echipe de fotbal de Liga 3, pentru Horezu, pentru Costești și pentru Dăiești. Am aprobat sumele de bani, o să facem și, să zicem așa, procedura de semnare a protocolului. Am pus niște bani și pentru tineret și sport, dar și pentru cultură. Pe lângă spitale, drumuri și alte investiții, am făcut, iată, o repartizare pe care eu o consider echilibrată, dar într-un buget al dezvoltării.